din nou la o nouă întrevedere a sufletelor. Bună ziua, prieteni! Sunt Ramona și bine ați venit în casa emisiunii mele Mesaje din lumină pentru lumină. Vocea inimii mele va vorbi astăzi despre un subiect controversat. Îl numesc așa pentru că boala despre care vom discuta a rămas sub lupă, ea fiind considerată boala secolului. Mai exact, mă refer la depresie. Este ea o afecțiune energetică a sufletului și spiritului? Înainte de a ridica cortina și a dezbate pe larg tema aleasă de mine, și am făcut asta pentru că am primit întrebări în privat despre tot ce înseamnă depresie, aș dori să vă rog să vă abonați, să dați like-uri, să distribuiți și în secțiunea comentarii să-mi lăsați păreri. Și nu în ultimul rând, întrebări, ale căror răspunsuri pot deveni o temă pentru o nouă emisiune. Dragi prieteni, să dăm startul. Dacă în edițiile trecute am discutat despre adevărul care este relativ, el având tot timpul marje de eroare din cauza interpretării cuvântului, faptei, gândirii, simțămintelor emoționale, cunoașterii lumești, și cu acestea devine la un moment dat probabil, ca și la loterie, câștigi sau pierzi. Astăzi voi readuce în prim plan nesiguranța, a cărei esență e de fapt o plasă energetică care creează un cocktail molotov al sufletului. Tocmai ea este cea care generează rădăcina fantomă a bolii, numită în zilele noastre depresie. Din acest motiv, am pornit de la următoarea chestiune. Este sau nu este boala numită depresie o durere energetică? Aștept părerile dumneavoastră pentru că doresc să dau amploare acestei teme, depresia, în a aduce cât mai multe deslușiri despre profunzimea ei și în edițiile viitoare. Nu uitați, aceste decodări la această problemă pot pune sufletele bolnave în lumină, ceea ce ar însemna calmantul psihoemoțional ce ar putea elimina cu brio simptomele depresive. Mai întâi să lămurim încă o dată care sunt cauzele acestei ciume energetice numite depresia. În rubricile anterioare le-am enumerat detaliat, însă astăzi le voi reaminti și le voi repuncta pentru a elucida conștientul în aflarea sursei ce a creat-o. Prima cauză-efect este circuitul în care omul conviețuiește și aleargă învârtindu-se ca și limbile de ceas să-și rezolve matematic viața. Caută necunoscuta să o elimine ca să-și rezolve problema. Apoi urmează oboseala, epuizarea ce atrage necontinuarea maratonului, ce lasă impresia că omul este învins, nu învingător, că s-a dat bătut și a abandonat lupta prin resemnare, iar sunetul dezamăgirii îi răbufnește puternic în urechi. Cele mai mari ispite sunt atașamentele, care sunt sursa neîncrederii, iar neîncrederea izvorul fricilor.
Odată ce nu există siguranță în tine ca om, în ceea ce faci, ce să decizi, ce să vorbești, în a te lăsa judecat de ceilalți, se va pierde latura umană și ființa om devine marioneta semenilor săi, precum și a propriei interpretări mentale. De exemplu, dacă cineva te laudă sau se încrede în tine, vei vrea să faci totul să nu-l dezamăgești cumva, să-i fii pe plac, dar de multe ori munca de a fi mereu în priză pentru alții este peste puterile de ființă carnală vie pe acest pământ și clacarea va avea loc imediat. Sau dacă ești judecat în sensul desconsiderat, că nu poți, că ești slab, vei observa că nici ceilalți nu au încredere în tine. Și astfel, autocaracterizarea pesimistă se va întipări foarte bine în creier. Devalorizarea ta ca om, dată de tine sau de cei pe care îi întâlnești, va conduce la arestarea propriului suflet. Eu numesc pe aceștia vampiri energetici, pentru că șantajează printr-o formă indirectă de amenințare, dominând pe celălalt și clădindu-și propria încredere prin a o fura pe cea a seamănului său. Iar cei care te văd într-o lumină strălucitoare și te laudă sau își pun siguranța de sine în tine, se numesc leneși energetici, pentru că te lasă să trebăluiești în locul lor. Iar tu, cel care te lași șantajat emoțional, vei deveni o ființă fragilă mental. Astfel ajung oamenii să se blocheze și să le fie teamă să mai fie ei înșiși. Iar odată ce nu mai ajung să simtă originalul, au deja liberul arbitru încălcat foarte grav. Câți dintre dumneavoastră nu ați vrut să nu vă dezamăgiți partenerii de viață sau șeful la birou și ați primit muncile în plus sau ați devenit peștișorul auriu care stă lângă ei să le îndeplinească dorințele? Câți apoi nu v-ați trezit prinși în nepăsarea egoismului celor care s-au încrezut în forțele dumneavoastră, dar fără să realizați, ați devenit sclavi pe plantație. Apoi, nu ați mai reușit să ieșiți de sub jugul celor care s-au învățat să tragă de dumneavoastră. Au invocat mereu că ei nu știu, că ei nu pot, că tu te descurci, dar au stat bine mersi, în stare de relax, ocupându-și timpul în care trebuiau să-și exercite menirea, cu a se gândi la ce dorințe sau griji le mai trec prin cap pentru a le îndeplini cei de care au profitat sentimental. Cu alte cuvinte, ia și crucea mea și du în spate, nu e destul cu o ai pe a ta. Să nu se înțeleagă că nu mai trebuie să ajutăm pe nimeni. Din contră, se întinde mâna ori de câte ori e cazul și stă în putința ta ca om să o faci. Se ține cont și de ce vor cei din jurul tău. Se muncește cu sinceritate sufletească, dar atenție, nu trebuie să se mai ajungă în punctul de a exista dominarea, că atunci se va ajunge la manipulare care conduce la îmbolnăvirea energetică
afecțiune contemporană denumită depresie. Câți nu ați obosit văzând că nu aveți spor, recunoștință sau mulțumirea inimii din partea celor care v-au crezut stâlp de susținere? Câți nu ați trecut prin senzația de a fi aruncați ca o măsea stricată după ceilalți și-au văzut sacii în căruță? Câți nu ați fost desconsiderați după aceea? Câți dintre cei care au ajuns să vă dirigeze viața ca să l-o faceți pe a lor frumoasă, v-au furat recolta, și aici mă refer, că au venit cu tupeu și v-au spus franc în față că ei au făcut totul, adică au inversat rolurile. Câți ați ajuns să nu vă mai recunoașteți pe voi? Câtor oameni le-a fost știrbită astfel personalitate și au trăit cu impresia că le-a fost sustrasă de fapt identitate. Iar aici, ironia iluziei este că s-a ajuns în situația să aveți impresia că trăiți de fapt viața altor. Câți ați ajuns dintre dumneavoastră să nu mai credeți în nimeni și nimic, să vă autoizolați și să ajungeți să simțiți că tot ce faceți e greșit. Aspect ce v-a făcut să nu mai decideți nimic de frica de a nu ajunge pradă pentru ceilalți. Câți ați simțit intrarea în acest blocaj numit întunericul și ați încercat să vedeți unde e cauza și de ce s-a ajuns până aici? Câți v-ați simțit în acest mormânt sigilat al singurătății în care singuri ați intrat? Cât ați simțit întrețirea fricii și a neiubirii și tristeții, ca și cum sunteți paralizați energetic, letargie ce v-a decapitat pofta de viață? Câți au ajuns să creadă că viața nu e dreaptă, că responsabil pentru asta durere este cumva și divinitatea care nu se îndură să-l scoată pe om din iadul suferinței ce pare că nu se mai termină. Dar atenție, iad creat de om, pentru că totdeauna este pavat cu intenții bune. După ce sufletul e atât de încercat, apar simptomele externe ale anxietății, care se aseamănă cu senzația de a fi un om viu închis într-o criptă. Mă refer la manifestările cu care se confruntă oamenii ce au astfel de boală. Frică, tremur, lipsa aerului, tristețe, singurătate, izolare, simțămintele că nu ești iubit și multe altele. Tot circuitul în care omul s-a rotit a lăsat traume care sunt răni în suflet și i-a luat curajul de a mai trăi printre semenii săi. Ceea ce eu încerc să lămuresc sunt chestiuni de profunzime energetică. Dacă le veți trece prin filtrul inimii, subconștientul vă va aduce în plan conștient iluminarea, care va fi cel mai bun tratament spiritual. Așa că vindecarea stă în curaj. Faceți ce vrei și simțiți, dar rămâneți suflete bune. Nu vă lăsați închiși în voi de către cei pe care îi întâlniți.
Acceptați că așa sunt ei și nu vă mai autojudecați după cum vă privesc alții. Nimeni nu vă cunoaște matrița și trăiți, fără să stați în gheare, să analizați ce palmă ar urma să mai primiți. Împăcați-vă, dragi prieteni, voi cu voi. Rămâneți aceleași suflete de copil, dar conștientizați că pe drumul vieții mergeți singuri, nu cu restul oamenilor, că viața și iubirea dumneavoastră nu este și a celorlalți, ci invers, a lor nu e a dumneavoastră. Nu trăim nimic la comun. E un consum energetic mare care se manifestă printr-o tulburare emoțională imensă ce generează o panică la fel de titanică, iar cel depresiv, tocmai din acest moment, ajunge să nu mai facă fericit nimic, absolut nimic. Fiecare coexistă, doar el cu el. Iar dacă se va percepe asta și se va acționa la secundă în sensul de a nu vă lăsa îngrădite deciziile prin a căuta acul în carul cu fân, urmărind, așa cum am mai spus și mă tot repet, ce piatră urmează să vă lovească, veți pulsa în prezent, lucizi de fiecare secundă în care respirați, luminați de încrederea în propriul sine. Atunci boala se va dispersa, pentru că de fapt știți ce dispare? Nerespectul de sine. Și atunci lupta cu propriul vostru sine va lua sfârșit. Nu există învins și învingător și fiecare cade la pace și iubire cu el însuși. În această afecțiune există iluzia ghilotinei, formată din împărțirea sufletului de o parte a taberei și a spiritului de cealaltă parte, iar sinele e prins la mijloc, sugrumat și vlăguit de puterea sa energetică. Omul va avea impresia că nu e un întreg, că îi lipsește ceva, că are trupurile despărțite, astfel nu își va mai simți corpul spiritual. Va simți că e într-o continuă așteptare a colacului de salvare, însă nimeni nu îl aruncă. Va încerca tot timpul să se împace cu el, dar e foarte greu. Va încerca tot timpul, cum s-ar spune, să împace și capra și varza, numai el cu el îi e foarte greu să o facă, nesimțind iubirea uniunii dintre creier și plex. De exemplu, dacă un om e dăruit jobului său corect, muncește, meritat pentru banii câștigați, își dă toată silința să facă totul ca la carte. Atunci cineva care poate fi șef va fi tot timpul nemulțumit, ori îi va simți potențialul și va pune în cârcă mai mult decât poate duce. Omul acceptă din N motive dorințele superiorului său. Ori de teamă să nu își piardă jobul, ori că vede că îi se pune oglinda unui om care descurcă ițele și nu vrea să dezamăgească crezul șefului său despre el, ori are acasă persoane pe care le are în întreținere. Fiind sincer și punând suflet în tot ce face, ajunge să se implice, transpunându-se astfel în activitatea ce o prestează cu toată ființa sa. Odată ce ajungi să depui toată forța de concentrare în ce trebăluiești,
ajungi să te consumi energetic și să nu mai vezi ce se întâmplă în jurul tău, în prezent, cu oamenii la care ții. Aceștia din urmă, de exemplu, partenerul de viață, nu înțelege că tot ce faci pentru familie și din cauza că îți ocupi timpul să cari și alte cruci, nu va mai simți atenția ta. Va interpreta că te-ai răcit, că pui altceva pe primul loc, ci nu iubirea ce vă leagă, și atunci se va simți dat la o parte și sacrificat. El nu va înțelege că tu încerci să te împarți între a nu dezamăgi șeful și a aduce un trai mai bun celor pe care îi iubești. Așa ajunge omul să se simtă divizat, sufletul acasă și spiritul la muncă, iar el e la mijloc și va urma să perceapă foarte profund impresia că e strâns cu ușa din ambele părți. Pentru că odată ce superiorul va găsi un înlocuitor, te va scoate din schema jocului. Iar între timp partenerul s-a răcit și, nesimțindu-se iubit pentru că iluzia sa mentală i-a dat de înțeles că nu are primul loc în inima ta, poate va hotărî separarea. Și unde se va ajunge? Să pierzi și jobul și partenerul. Și nu vei înțelege de ce. Că ai încercat să mulțumești ambele tabere, mai exact și sufletul și spiritul. Deși ești o victimă în toată povestea karmică, vei ajunge cel vinovat. Te vei simți cauza destrămării familiei și a pierderii jobului. Vei fi un fel de măr al discordiei între creierul tău și plexul tău. Însă tu ești de fapt cel ghilotinat. Atunci te vei considera folosit, neapreciat și că ai muncit degeaba să mulțumești pe fiecare, iar ca rod sufletesc al recunoștinței nu ai primit nimic. Din contră, tu ești cel pus în boxa acuzațiilor. Omul așa ajunge să-și îngroape stima de sine, ceea ce înseamnă apariția depresiei. Și până la urmă, ce e de făcut ca umanul să nu piardă respectul pentru propriul sine? Să nu se împartă, să își aducă spiritul și sufletul în inimă, să fie detașat în a mulțumi pe ceilalți, sacrificându-și propria lui energie, să trăiască în prezent, fără implicare în muncă și fără să stea în ghearele grijilor de a aduce un trai mai bun familiei, că toate vin oricum de la sine și nu de la sforțarea sa emoțională și mentală. Odată ce el se simte bine, el cu el, nici șeful nu-l mai domină, nici partenerul nu se va mai simți nebăgat în seamă. Iar omul nu va pierde acest consum energetic, el fiind ca un copil plin de poftă de viață și toată munca vine natural, fără concentrare. Timpul său devine astfel ocupat cu fericirea dintre suflet și spirit. Odată ce sunt aduse împreună și nu mai sunt separate, iubirea lor se va resimți în fiecare por al vieții omenești. Asta înseamnă împăcarea dintre Adam și Eva, iar tu devii copilul fericit și dornic de a trăi cât mai simplu și binecuvântat de divinitate. În legea iluziei, odată ce ajungi să-i separi, sinele tău ia asupra sa oglinda mărului, iar păcăleala că îi mulțumești pe fiecare
devine săsitul mincinos al șarpelui care te face să-l crezi, neconștientizând că de fapt vei trăi sub senzația de a fi strivit sub dărâmături. Dragi prieteni, după cum vedeți, în internul omului se dă o explozie vulcanică de senzații, ce își pun amprenta pe creier, pe care el le crede adevărate. Că pari un om viu închis în criptă, că ești prins la mijloc, că ești strivit sub dărâmături, că nu ești un întreg și ești împărțit, că ești cauza propriilor probleme, că nu ai motivări de a trăi propria viață, că ți s-a furat identitatea. Și acum urmează să vă întreb, oare aceste impresii false sunt cele care generează simptomele acestei boli, depresia, care, după cum ați observat, e o afecțiune a păcălelii, adică a iluziei, și anume lipsa aerului, învinovățirea, panica, tremurul, starea de leșin și altele? Dacă tot v-am vorbit că omul, prin implicarea emoțională, nu face altceva decât să se transpună, mă întreb, unde trăiește? În prezent sau într-o lume unde e acaparat de false impresii care, odată ce spiritul și sufletul le crede reale, se identifică cu ele, percepându-le ca fiind, de fapt, corpul lor original. Și ca să întăresc ceea ce am spus, concluzionez cu un paragraf biblic din Apocalipsă. Citez. Apoi am văzut ridicându-se din pământ o altă fiară, care avea 2 coarne ca ale unui miel și vorbea ca un balaur. Săvârșea semne mari până acolo că făcea chiar să se coboare foc din cer pe pământ în fața oamenilor și amăgea pe locuitorii pământului prin semnele pe care le dăduse să le facă în fața fiarei. Ea a zis locuitorilor pământului să facă o icoană fiarei care avea rană de sabie și trăia. S-a dat putere să dea suflare icoanei fiarei, ca icoana fiarei să vorbească și să facă să fie omorâți toți cei ce nu se vor închina ei. Sunt aceste semne ce par reale ale așa zisului balaur, senzațiile înșelătoriei creierului care nasc simptomele iluzorii ale acestei boli a secolului numite depresie? Din nou vă rog să vă ascultați vocea inimii, care va mărturisi răspunsul corect. La final, aș vrea să vă las să mai meditați la o încă întrebare. Ce părere aveți? Punctul intriga al acestei boli energetice are legătură cu faptul că venirea lui Isus pe pământ a fost interpretată greșit de omenire? Dezlegarea acestei chestiuni o vom discuta pe larg în ediția viitoare. Închei prin a vă spune curaj, pășiți în viață cu siguranță în suflet și nu vă lăsați doborâți de modul cum sunteți judecat de semenii voștri. Prieteni, cam atât pentru azi. A fost pentru dumneavoastră Ramona și ne reauzim săptămâna viitoare, pregătiți în a fi conectați la noi informații din lumină pentru lumină. În încheiere, vă mulțumesc încă o dată pentru atenția acordată și pentru minutele rupte din timpul dumneavoastră. În cazul în care am rezonat și azi, abonați-vă, dați like-uri și distribuiți în sensul în care considerați
că explicațiile mele pot veni în ajutor și altor oameni. Și pentru că spre încheierea emisiunii vreau să creez o punte de liniște de la subiectul de azi la poezie, voi recita versurile compuse de mine, trupul urcă acasă. Până data viitoare, numai bine. Și nu uitați, fiți fideli unei minți drepte, pentru că mintea strâmbă și lucru drept se strâmbă. Trupul urcă acasă. Pământul plânge și e frică de moartea care ne răpune. E avalanșa de bolovani de munte ce viața ne apune. Și se ceartă cu cerul prin suspinul de mumă. De-mi dorești capul, ia-l pe tipsia din argint de prum. Dar lasă-mi copiii, nu le frânge trupul, tulpina de floare. Ia-i, te rog la tine, nu vreau să-i mai văd cum se zbat. Mă doare. Ei, te rog la tine, nu vreau să se reîntoarcă în mine și să putrezească. Iar aerul din ei, ce ești al lor, Tată, să mă părăsească. Ei cu tot cu carne, în inima blândă, iubește-i cu unda ta violetă, nu-i lăsa pe genunii dungă. Cu mine fă ce vrei, știu că am greșit. Eu încă îmi cer iertare și te aștept negreșit. De vrei să ierți pe ei, mă vei ierta pe mine. De vrei să-i urci la tine, mă vei urca pe mine. De vrei ca să-i cuprinzi cu brațele vânjoase, o să le apleci spre mine. Ei sunt în mine și eu în ei. Ei sunt în tine și tu în ei. Eu sunt în tine și tu în mine. Sunt eu mama, pământ, cerul e tatăl și omenirea fiii. Suntem treimea din Scriptură, stâlpul ce ține vie lumina lumii. Noi te iubim și ție ne închinăm spiritele ce în suferință ni se coc. Tu ne privești, cu luna ne zâmbești, ne aștepți la tine în carul cel de foc. Acum pământul este plămădit de suflarea profundă. Dansează în jurul mirelui, iar timpul le cântă măsurat în secundă. Acum, cu o sărutare de mână, soarele își invită mireasa la bal. Pe valsul de iubire ea plutește și se unduiește ca un firav val. Pe canțoneta ce a luat viață din spargerea cerului de cristal.
dragostea, a învins moartea, iar eu mi-am întors fața. Am învățat ca să iubesc fără să aștept dulceața. Iubirea mea mă înalță, carnea și sângele și spiritul și totul intră în rezonanță. Iar eu mă uit spre viitor cu atâta nonșalanță. Pentru că flacăra roșie albăstruie a coborât și-mi ține aprinsă viața. Moartea am călcat-o în picioare. Am aruncat-o la pui înfometați de lup. M-am reîntors la Tatăl. Pe voi v-am luat cu mine. Noi exaltăm parfum de cantalup și ne-am urcat, la fel ca și Hristosul, la cer în trup. Pe curând, prieteni!